Exercițiul numărul 2. Ni se cere să simplificăm fracția din enuț. Observăm că atât la numărător cât și la numitor avem sumă. Astfel că în această formă nu putem să efectuăm simplificarea. Trebuie să transformăm atât numitorul cât și numărătorul în produs. Voi lua fiecare expresie separat și o voi aduce la formă simplă. 2 la puterea n ori 5 la puterea n plus 3 plus 2 la puterea n plus 3 ori 5 la puterea n este egal cu 2 la puterea n înmulțit cu 5 la puterea n plus 3. Ne aducem aminte că a la puterea m plus n este egal cu a la puterea m ori a la puterea n. Astfel că 5 la puterea n plus 3 este egal cu 5 la puterea n ori 5 la puterea a treia. Plus 2 la puterea n plus 3 poate fi scris ca 2 la puterea n ori 2 la puterea a treia, înmulțit cu 5 la puterea n. 5 la puterea a treia este egal cu 125, 2 la puterea a 3 este egal cu 8, obținem 2 la puterea n ori 5 la puterea n înmulțit cu 125 plus, înmulțirea fiind comutativă, putem să scriem 2 la puterea n ori 5 la puterea n ori 8. Știm că a la puterea m ori b la puterea m este egal cu a ori b totul la puterea m. Astfel că 2 la puterea n ori 5 la puterea n este egal cu 2 ori 5 totul la puterea n înmulțit cu 125 plus 2 ori 5 totul la puterea n înmulțit cu 8. Adică 10 la puterea n ori 125 plus 10 la puterea n ori 8. Observăm că 10 la puterea n se repetă, poate fi scos factor comun. Obținem 10 la puterea n pe lângă 125 plus 8, adică 10 la puterea n înmulțit cu 8 plus 5, 13, 2 plus 1, 3, 1. Egal cu 133 ori 10 la puterea n. Haideți să vedem acum numitorul. 2 la puterea n plus 3 este egal cu 2 la puterea n ori 2 la puterea a treia înmulțit cu 5 la puterea n plus 2 la puterea n înmulțit cu 5 la puterea n plus 2, adică 5 la puterea n ori 5 la puterea a doua. 2 la puterea a treia este egal cu 8, 5 la puterea a doua este egal cu 25, 2 la n ori 5 la n este egal cu 10 la puterea n ori 8 plus 10 la puterea n ori 25, scoatem din nou factor comun 10 la puterea n, 10 la puterea n pe lângă 8 plus 25. Obținem 10 la puterea n înmulțit cu 8 plus 5, 13, 2 plus 1, 3, adică 33 ori 10 la puterea n. În acest moment am obținut și la numărător și la numitor produs, deci putem să efectuăm simplificarea. Simplificăm fracția cu 10 la puterea n. Obținem 133 supra 33. Pentru că 133 poate fi scris ca 7 ori 19 și 7 și 19 sunt numere prime, deci nu mai pot fi descompuse. 33 ca 3 ori 11. Observăm că nu putem să efectuăm nicio simplificare. Înseamnă că 133 supra 33 este o fracție ireductibilă. Rezultat final, 133 supra 33.